in Louisiana. Mă numesc Jason și sunt în Statele Unite din Louisiana. How many of you have heard of Louisiana? Că să-ți auzit. Yeah. Da. Has anyone heard of New Orleans? Auzit cineva din New Orleans? Yeah, so I'm about an hour from New Orleans. De la New Orleans, de unde a fost în 2005 uraganul Katrina, e o oră până la el acasă. Yes. I have a wife named Lori. Soția se numește Lori. We've been married 28 years. Suntem căsătoriți de 28 de ani. Yeah, I was 5 years old when we got married. 5 years old. It's a joke. Da. Am zis că a avut 5 ani când s-a căsătorit. Nu. Da. I have 3 daughters. Avem 3 fiice. Ainsley is 17. Ainsley, 17 ani. Emma is 10 years old. Una 10 ani. And Chloe is 8 years old. Și Chloe 8 ani. And we even have a dog named Macy, and she's a girl too. So. Dog. Mai au și un patruped. Un patruped, da. Un cățeluș îndrăgit, probabil. Yeah. This is my first time in Romania. E prima dată în România. I've been to Eastern Europe 5 other times, but first time here. În estul Europei, în Europa de Est, am mai fost de 5 ori, dar în România e prima dată. And we got here yesterday. Ieri am ajuns în zona dumneavoastră. And took a long train ride, and we got here late last night. Am luat trenul și am ajuns târziu azi noapte. But thank you for letting me be here with you this morning. Vă mulțumesc că putem avea părtășii aici împreună, în dimineața aceasta. You know, we speak different languages. Vorbim limbi diferite. We have different cultures and customs. Avem obiceiuri și culturi diferite. We live in different parts of the world. Locuim în locuri diferite ale globului. But we are the same. Dar într-un fel suntem la fel. We need air and water. Inspirăm aer și bem apă. We need food and clothing and shelter. Avem nevoie de un adăpost, de hrană. But most of all, we need Jesus. Dar cel mai important, avem nevoie de Domnul Isus Hristos. Amin. Jesus is our greatest need. Domnul Isus este cea mai mare nevoie a noastră. We know that. That's why we're here today. Știm și de asta suntem aici, în dimineața asta. But sometimes we forget it. We take it for granted. De multe ori e ceva care merge în inerție și uităm. So this morning I want to preach a very simple message to you. Voi avea un mesaj scurt pentru dumneavoastră. A reminder that we need Jesus. O aducere aminte că avem nevoie de Domnul Isus Hristos. And so we're going to see 3 different types of people here who need Jesus. Vom vedea 3 categorii de oameni care au nevoie de Domnul Isus Hristos. So I want you to ask yourself, who do you identify with? Și după aceea să vă întrebați cam în ce categorie ne încadrăm fiecare. Maybe it's the first person or second person or maybe the third one. Poate în prima categorie ne încadrăm, în a doua sau în a treia. Vom vedea. Or maybe you're like me, identify with all 3. Sau poate trebuie să ne identificăm cu toate 3 categoriile. So, let's look at the very first person here. Luca 18 cu 35. In Luke chapter 18 and verse 35. În versetul 35 din Luca 18. Pe când se apropia Iisus de Erihon, un orb ședea lângă drum și cerșea. Just verse 35. So if you notice, Jesus is approaching the city of Jericho. Domnul Iisus se apropie de cetatea de locul numit Erihon. Jericho is a very beautiful place. It is about 30 kilometers north of Jerusalem. Erihon e la vreo 30 de kilometri nord de Ierusalim, un loc frumos. It is an oasis in the wilderness. Este o oază în pustie. And it has a warmer climate than Jerusalem does in the winter time. Are o climă mai călduță în cursul iernii, mai ales. And so a lot of the wealthy people would go up to Jericho in the wintertime to stay there.
În timpul iernii, cei cu stare, cu avere din Ierusalim se duceau la Ierihon să stea acolo. Yeah, King Herod had a palace there for the winter. Irod avea palat la Ierihon ca să stea iarna acolo. Of course, you remember Jericho in the Old Testament of how the Israelites marched around the walls to conquer that area. Vă aduceți aminte de Ierihon din Vechiul Testament, cum au mărșăluit, cum au mers iudeii, cum a mers poporul Israel în jurul lui. But notice who is here in verse 35. There's a blind man here. Găsim aici un om orb, versetul 35. We know from the book of Mark his name is Bartimaeus. Din Marcu știm că îl chema Bartimeu. And what is he doing here in this verse? Ce face Bartimeu? Yeah, he's begging. Why is he begging? De ce cerșeași? De ce cerșea? Because that's the only choice that he has, right? Era singura opțiune pe care o avea. There are no programs for a blind person Nu then. erau programe sociale, asistență socială pentru cei orbi, în ziua de azi. No one was there to help him out. He had to beg. Every day of his life he would beg. Trebuia să cerșească în toate zilele vieții sale. And not only was he blind, he would have been seen as an outcast to the Jewish people. Nu numai că era orb, dar era ca un proscris, ca un ceva, un pari așa al evreilor. Yeah. In John chapter 9, there was a blind man, and people asked Jesus, who sinned for this, him or his parents? Aduceți aminte și din Ioan 9, întâmplare din Ioan 9, ucenicii întreabă pe Domnul Iisus, cine a păcătuit? Omul acesta sau părinții de s-a născut așa? So they may have thought that this man here was blind because of his sin. Deci ei credeau că omul acesta e orb din pricina păcatelor sale. So Jesus comes towards town and it's going to change everything for this man. Când Domnul Iisus s-a apropiat de Ierihon, totul avea să se schimbe pentru acest om. Multe aveau să se schimbe. Notice in verses 36 through 39. Din 36 până în 39 citim, când a auzit norodul trecând, a întrebat ce este. I-au spus, trece Isus din Nazaret. Și el a strigat, Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine. Cei ce mergeau înainte îl certau să tacă, dar el țipa și mai tare, fiul lui David, ai milă de mine. Very good. So he asks, what is all this commotion about? And he finds out that Jesus is coming through towards town. El întreabă ce se întâmplă și află că Isus vine spre Ierihon, se apropie de Ierihon. Notice he cries out, Jesus, son of David. Observați ce spune, Iisuse, fiul lui David. That has implications that Jesus is the Messiah. Implicația era că acest Iisus este Mesia. He knows there's more to Jesus than just being a great teacher or a prophet. El știe că Domnul Iisus e mai mult decât un învățător sau decât profet. He has an idea that he is the promised one to come. El știe de promisiunea aceea a celuia care avea să vină pentru Israel. And so he's crying out to Jesus, and notice the people are telling him to be quiet. El strică și poporul, norodul, în sfârșit, căutau să-l facă să tacă. They would have seen this man like a stray dog, just sort of stay out of the way. Îl vedeau pe acest om ca o piedică, ca ceva respingător. Stai afară, trece acolo. But he didn't keep quiet, did he? He kept crying out to Jesus. El nu tace deloc, ci strigă mai tare către Domnul Iisus. Why did he do that? Because he was so desperate. He knew how much he needed Jesus. He didn't care what anyone said. Nu-i pasă ce spune unul, ce spune mulțimea. El are nevoie de Domnul Iisus Hristos. It's a reminder for us that people may tell us to quit crying out and worshiping Jesus. Este cumva un îndemn pentru noi. S-ar putea lumea să ne ia râs, ce mai strigați la Domnul Iisus Hristos? Mai trebuie să strigăm și mai tare. But when we're so desperate and realize we need Him, we're not going to care what others say about it. Când înțelegem disperarea sufletului nostru, fără Hristos trebuie să mai mult să strigăm către El. Amen. But what we know about this man is he is a beggar. He is an outcast. He is rejected. El este respins, el este cerșetor, el este proscris, cum să spune, la marginea societății. He is a man that struggles, right? El este un om care se luptă, un luptător într-un anumit sens.
Every moment of his life is a struggle just to get by. În fiecare zi a vieții lui a avut de luptat să supraviețuiască. It's a struggle to get out of the bed. A fost o luptă, a fost într-o luptă să iasă, să se ridice din pat. Da? It's a struggle to walk around in the blindness. Să meargă așa cu starea lui de orb, da? It's a struggle to just to get food and survive. A fost o luptă pentru el să obțină hrană și să supraviețuiască. Now you might not be blind, but you identify with this man. Poate nu suntem orbi, dar hai să ne identificăm cu acest om. See, those who struggle need Jesus. Aceia care sunt luptători sau care au piedici, au nevoie de Domnul Isus Hristos. Maybe you're struggling today, you have a hardship in your life. Poate ai o greutate, ceva greu, o povară în viața ta. Maybe you struggle in your family or how someone is treating you. Te lupți cu cei din familie, poate ești tratat cu duritate, să zicem. Maybe you struggle with money or just getting food on the table to feed your family. S-ar putea să fie o luptă în a câștiga pâinea cea de toate zilele și de a pune o pâine pe masă la copii. You know, we all have our struggles, don't we? Avem cu toții lupte, avem cu toții provocări în viața noastră. Well, Jesus is here to help us in our struggles. Domnul Isus este aici și este acolo să ne ajute în luptele pe care le avem de purtat. Notice how Jesus responds to this blind man. Haideți să observăm cum răspunde Domnul Isus orbului. Notice in verses 40 through 42. Isus s-a oprit și a poruncit să-l aducă la el. Și după ce s-a apropiat, l-a întrebat: ce vrei să-ți fac? Doamne, a răspuns el, să-mi capăt vederea. Isus i-a zis: capătă-ți vederea, credința ta te-a mântuit. So Jesus notices this man, doesn't he? Domnul Isus observă omul, îl observă pe om. He stops to pay attention to him. El se oprește să-i acorde atenție orbului. All the other people, they would just cast this man aside. Ceilalți l-ar fi neglijat, l-ar fi lăsat, l-ar fi îndepărtat. But Jesus treated him as a person of worth. Domnul Isus îl privește și îl tratează ca pe o persoană având o valoare. More than that, Jesus heals him of impotent blindness. Domnul Isus, mai mult de atât, se atinge de o vindecă, de iubirea sa. Now, when you cry out to Jesus in your struggles, He hears you. Când strigi la Domnul Isus Hristos în luptele tale, ale lumii tale, El aude. He will pay attention to you. He cares about you. El acordă atenție, lui îi pasă de tine și de dumneata. He knows that you are a person of value. Știe că ai o anumită valoare, știe că ești valoros. It doesn't mean all your struggles will go away. Asta nu înseamnă că luptele vor dispărea. If you're sick, it doesn't mean He's always going to heal you. Dacă ești bolnav, nu înseamnă că întotdeauna El te va vindeca. If you struggle with money, it doesn't mean He's going to give you a lot of money. Dacă te lupți cu lipsa banilor, nu înseamnă că îți va da o grămadă de bani, foarte mulți bani. But He's going to give us strength during our struggles. Dar El va da putere în acele situații. He will give us a purpose in our struggles. El va da un scop, va da o țintă, va da ceva, o direcție în mijlocul acelor lupte. He will even give us peace and joy during our struggles. El va da pacea, El va da bucuria în acele sau în acea situație. Now notice in verse 42, this man has faith. Jesus says, your faith has made you well. Domnul Iisus observă și spune: credința ta te-a mântuit. Îi observă, găsim aici scris, da? Credința ta te-a mântuit. He couldn't see Jesus, could he? El n-a putut să-L vadă. Oricum nu l-a văzut pe Domnul Iisus. But he had faith. He saw with the eyes of faith. Dar l-a văzut, orbul l-a văzut pe Domnul Iisus cu ochii credinței. Now we cannot see Jesus today either. Nici noi nu putem vedea pe Domnul Iisus astăzi, de asemenea. But we see him with the eyes of faith. Dar îl vedem cu ochii credinței. Paul tells us that we live by faith and not by sight. Apostolul Pavel scrie că și noi trăim prin credință, nu prin vedere.
You know, in your struggle, you need to see it with the eyes of faith. În lupte, în încercări, trebuie neapărat să vezi cu ochii credinței. Amin. Now, notice how this man responds after Jesus heals him. Look in verse 43 what he does. Ce face orbul în versetul 43? Numai decât orbul și-a căpătat vederea și a mers după Isus, slăvind pe Dumnezeu. Tot norodul, când a văzut cele întâmplate, a dat laudă lui Dumnezeu. And so his life is radically changed, and what does he do? Viața orbului este schimbată instant și radical. Ce face orbul? He begins following Jesus and he glorifies Jesus. El îl urmează pe Domnul Isus și dă slavă Domnului Isus Hristos. And that is a picture of our lives, is it not? Ar trebui să fie sau trebuie să fie și imaginea sau modelul vieții noastre, sau să facem și noi la fel. Because we are not born blind, but we are born blind spiritually. Noi nu suntem născuți ori fizic, dar ori spiritual suntem. And when we cry out to Jesus, he opens our eyes so we can see the things of God. Când strigăm la El, El ne deschide ochii și vedem lucrările lui Dumnezeu. And then what do? We begin to follow Jesus and live our lives to glorify his name. Care este pasul următor? Să-L urmez pe El și să-i dau slavă lui Dumnezeu. And so if you don't know Jesus, you can cry out to him and he will open your eyes and heart to see who he is. Dacă nu vezi pe Domnul, strigă către El și El va deschide ochii inimii, ochii spirituali. Yeah, your life will be radically changed. Viața ta va fi schimbată radical. Amin. So that's the first person, is one who struggles at the blind. Prima persoană în care ne putem încadra și noi, unul care luptă. Now we see the second person who needs Jesus. Haideți să vedem a doua categorie care are nevoie de Domnul Isus Hristos. Look in chapter 19, verses 1 and 2. Luca 19, 1 și 2. Isus a intrat în Ierihon și trecea prin cetate. Și un om bogat numit Zacheu, mai mare vameșilor, Just through 2. 1 and 2. Yeah, we'll get to 3. mai mare vameșilor. Și mai mare vameșilor, puncte. Yeah. And so as Jesus is into Jericho, there is Zacchaeus. În Ierihon, pe cine găsim? Pe Zacheu. Now Zacchaeus is not on the road begging, is he? Zacheu nu stă la marginea drumului și cerșește. He is a man of great means, is he not? He's a very wealthy person. E un om bogat. E un om bogat. He's not just a tax collector, he is a chief tax collector. Era nu numai vameș, era mai marele vameșor, era șeful vameșului. Now if he lived here today, he would be in the best part of town. Trebuie să fi fost acest Zacheu în cel mai bun cartier din Ierihon. He would have a nice car, a nice big house, and just the best clothes. Vilă, jeep ușor, ceva de lux, așa. Yeah. Notice what else about Zacchaeus. Look in verses 3 and 4. Versetul 3 și 4, hai să mai vedem ceva despre Zacheu. Căuta să vadă care este Isus, dar nu putea din pricina norodului, căci era mic de statură. A alergat înainte și s-a suit într-un dud ca să vadă, pentru că pe drumul acela avea să treacă. So not only was Zacchaeus rich, he was what? He was short. Era bogat, dar în același timp era împuteat de statură. The average Jewish man was shorter than we are today. În vremea aceea, Yes. în vremea aceea evreii nu erau foarte înalți de statură, medie și mică. Yeah. So the average man would be about this tall. Evreu de statură medie era cam ce vedeți la mâna fratelui nostru. So Zacchaeus would have been shorter than that. Deci de acolo era ceva mai jos, Zacheu. He would have been maybe, we don't know, but very small. Nu știm, dar era mic de statură. As a child, we have a song we sing about Zacchaeus is a wee little man. Copilașii au cântat sau vor cânta Zacheu era un om pitel, da. Wee little man is he, yeah. He's very short and he cannot see Jesus, so what does he do? He climbs up the tree to see Jesus. Nu putea să-L vadă pe Domnul Iisus și astfel s-a urcat într-un dud.
Now think about this. This would have been a very wealthy man. Gândiți-vă, omul acesta era foarte bogat. Sau era bogat. It would not be dignified or a good thing for him to climb a tree. Nu era cel mai onorabil lucru să se suie în dur. Ceva care să-i facă cinste. But he did not care about that. Dar lui nu-i pasă. Chiar asta. Why? Because just like the blind man, he was desperate for Jesus. Și asemenea lui Bartimeu, asemenea orbului, el vrea să-l vadă pe Domnul Isus Hristos. Now he had wealth, he had success, he had everything in life. El are bogăție, el are succes, are totul în viață, But he realized something was missing. dar înțelege că ceva lipsește. He needed Jesus. El are nevoie de Isus. See, those who are successful in life need Jesus. Cei care au succes în viață au de asemenea nevoie de Domnul Isus Hristos. Maybe you can identify with Zacchaeus. Poate te identifici cu Zacheu. Not that you're short, but maybe you're very successful. Nu neapărat să fii mitel de statură, dar ești un om de succes. Maybe you have a good education and you've done well for yourself. Poate ai o educație bună și s-au strâns ceva bani, dar But you can have the best in the world and still lack something. poți avea cei mai buni din lumea asta, totuși să lipsească ceva. Those things do not satisfy, only Jesus does. Acele lucruri nu satisface, doar Domnul Isus Hristos satisface. It doesn't mean success is bad. We're to try and do our best. Nu înseamnă, succesul nu e ceva rău în sinea lui. Trebuie să încercăm cei mai buni, nu? Să facem. But if you have everything and you don't have Jesus, you really have nothing. Dar dacă ai totul și nu ai pe Hristos, nu ai nimic. And so Zacchaeus realizes this, and he climbs up the tree to get a glimpse of Jesus. Zacheu înțelege lucrul acesta, se suie în dud să-L vadă pe Domnul Isus. And notice how Jesus responds to him in verses 5 and 6. Versetele 5 și 6. Isus, când a ajuns la locul acela, și-a ridicat ochii în sus și a zis: Zachee, dă-te jos de grabă, căci astăzi trebuie să rămân în casa ta. Zacheu s-a dat jos în grabă și l-a primit cu bucurie. So Jesus takes notice of Zacchaeus as well, doesn't he? Domnul Iisus îl observă și îl remarcă pe Zacheu, de asemenea. He takes notice of the blind man, El observă pe cel orb, who was, we presume, very poor. care era cel mai neînsemnat, sărac, But he takes notice of the rich man too. dar el îl observă și pe cel bogat, de asemenea. And so he goes to Zacchaeus' house. Se duce la Zacheu acasă. And Zacchaeus' life is changed forever too. Viața lui Zacheu este de asemenea schimbată. Look in verses 8 through 10. De la 8 la 10 citim. Dar Zacheu a stat înaintea Domnului și a zis: Iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor și dacă am păstuit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împătrit. Iisus i-a zis: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, căci și el este fiul lui Avram. Pentru că Fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. So we know Zacchaeus' life has changed because his view of money changes here. How he views money, yes, Zacchaeus. Atitudinea lui Zacheu cu privire la bani se schimbă. He wants to give back to the poor, those that he's taken advantage of. Banii pe care i-a luat, pe drept, pe nedrept, vrea să-i dea la cei săraci. He's going to give back far more than the law required him to give. El vrea să dea mai mult decât cere legea. The law required him to give a fifth back, the amount plus a fifth. Da, legea spunea a cincea parte, da? Lucru pe care l-ai năpostuit plus a cincea parte. But he's given back 4 times the amount. El vrea să dea înapoi împătrit, dragii mei. So if he took advantage of someone for $1,000, deci dacă a avut o afacere de $1,000, the law would require him to pay back $1,200. $1,200. 1250.
Trebuia să dea 1000 plus 250, ca să înțelegem. Da. But he's going to pay back $4,000. Dar el vrea să dea înapoi $4,000. Now, he could run out of money pretty quick. Ar fi rămas fără bani urgent și de grabă. Because as a tax collector, he would take advantage of people. Pentru că în calitatea lui de vameș profita, da? Avea de unde? As you know, he collected taxes for the Roman Empire. El colecta taxe pentru Imperiul Roman. And he could collect any amount that he wanted to from the people. El putea cere cât voia de la trecătorii de acolo. He would give the amount back to the Romans that was required, and he could keep the rest. El dădea Imperiului Roman cât îi cerea și păstra restul. So he's about to lose a lot of money, yes? El este gata să piardă mulți bani. But he doesn't care because he realizes Jesus is more important than that money. Dar lui nu-i pasă pentru că înțelege că Domnul Isus Hristos e mult mai important decât banii. And when we truly know Jesus, we know that he's far more important than anything in this world, including all the money. Când cunoaștem pe Domnul Isus Hristos, înțelegem că e infinit mai important, nespus mai mare decât toți banii. And not just his view of money, but he wanted to treat people in the right way. El vrea să trateze pe cei cu care intră în contact într-un mod onest, cinstit, da? And when we truly know Jesus, we want to treat others in a right way. Când îl cunoaștem pe Domnul Isus Hristos, imediat îi tratăm pe cei din jurul nostru cum se cuvine, corect. Yes, we are to love our neighbor as ourselves. Iubim pe aproapele ca pe noi înșine. Notice also here the third type of person who needs Jesus. O a treia categorie de oameni care au nevoie de Domnul Isus. Read verse 7 again. Când au văzut lucrul acesta, toți cârteau și ziceau: a intrat să găzduiască la un om păcătos. Now there's people here that are grumbling, right? Sunt de asemenea oameni care cârcotesc. They are griping and complaining. Ei vociferează și se plâng. It's sort of like the Israelites when they were in the wilderness. What did they do? They griped and complained. Ce-au făcut evreii în pustie? Au murmurat și au cârtit. Why are they complaining right here? Jesus is going to meet this man and change his life. De ce cârcotesc acești oameni? Domnul Isus a făcut din Zacheu un om nou, l-a înnoit. Well, Zacchaeus really wasn't that much different than the blind man. Zacheu nu era diferit dintr-un anumit punct de vedere de celălalt. They would have seen Zacchaeus also as an outcast. Zacheu era de asemenea un proscris, era un izolat, așa, datorită bogăției și a corupției lui. Yes. They looked down upon him not just because he was short, but because he was a tax collector. Ei priveau invidios la el și de sus în jos, numai că era mic de statură, dar pentru că era vameș, colector de taxe. For the Jews, the tax collector was the lowest of the low. Pentru evrei, vameșii erau cei mai de jos dintre cei de jos. They wouldn't even let the Jew in the temple to worship God. Nu erau lăsați să vină să se închine la templu. It just says the people here are grumbling. Vedem aici pe aceștia murmurând, toți cârteau, toți. Da? But usually it tended to be the religious leaders. Dar aici putem să observăm și în alte pasaje pe cei religioși. Look in Luke in chapter 15. În Luca 15. Just read verses 1 and 2 of Luke 15. Toți vameșii și păcătoșii se apropiau de Isus ca să-L asculte. Dar farisei și cărturarii cârteau și ziceau: omul acesta primește pe păcătoși și mănâncă cu ei. Yeah. We see this earlier in Luke chapter 5 as well. Mai vedem și în Luca 5, de asemenea, aceeași atitudine a celor religioși. Why were these people grumbling, especially the religious leaders? De ce vedem cârtirea aceasta la cei religioși? They thought they were better than Zacchaeus. Ei credeau că sunt mai buni decât Zacheu. They felt that they were self-righteous. Ei aveau o neprihănire a lor înșiși.
They had done everything right, but Zacchaeus did not. Ei ziceau așa, noi facem toate lucruri după lege, Zacheu nu le face după lege. They had kept the law, but Zacchaeus did not. Noi păzim legea, Zacheu nu păzește legea. That maybe they deserve Jesus and having lunch with him, but not as Zacchaeus. Ar fi vrut să aibă cina cu Domnul Isus, Isus stă la masă cu Domnul, dar nu la Zacheu în casă să fie Domnul Isus. See, they were self-righteous. Ei aveau o neprihănire a lor înșiși. Maybe you can identify with them. Maybe you are self-righteous. Poate și noi, noi ne identificăm cu acești religioși care au neprihănire a lor înșiși. This is the most dangerous of the three to be. Este cea mai periculoasă categorie din cele trei. When you struggle, you can see your need for Jesus. Când ai lupte în viață, îți dai seama că e nevoie de Mântuitorul, de Domnul Isus. When you're successful, you can realize at some point that that stuff doesn't satisfy. Când ești bogat, îți dai seama că la un anumit punct ajungi, nici asta nu satisface. Am nevoie de Isus. But when you're self-righteous, that is a very dangerous thing. Cei care au neprihănirea lor înșiși e cea mai periculoasă categorie, poziție. It's easy for us to have that mindset. E ușor și pentru noi să adoptăm acea mentalitate. We can think we have our lives all together. Ne putem gândi că avem viața pusă la punct, da? That we come to church and we serve the Lord. Venim la biserică, slujim Domnului. We read our Bible, we put money in the offering plate. Citim Scriptura, dăruim. And we can start to think that we are better than other people. Și ne gândim că suntem mai buni decât alții. We can start to think that and look down on other people who do not know Jesus. Privim de sus în jos la alții care nu cunosc pe Domnul Isus Hristos. And we can start to gripe and complain. Și putem și noi fi ispitiți să murmurăm și să cârtim. And we can start judging others for their sin instead of looking at our sin. Putem să judecăm pe alții pentru păcatele lor și să omitem faptul că și noi avem păcat. But if we do have our lives together and as it needs to be, dar dacă avem o viață, if we're following God, dacă îl urmăm pe Domnul, atunci înțelegem it's only by the grace of God. Că este doar prin harul lui Dumnezeu. Suntem ce suntem prin harul Său. We are no better than anyone. We are only here by the grace of God. Suntem aici prin harul lui Dumnezeu. Nu suntem mai buni decât alții. There is a saying, it's not used very much, but a turtle on a fence post. Este un proverb, o țestoasă, da? Da. O țestoasă care stă pe gard. O țestoasă care stă pe gard. If you see a turtle on a fence post, how did it get up there? O țestoasă cum a putut ajunge pe gard? It didn't get up there itself, did it? Nu s-a suit singurică pe gard. Someone would have to put it on top of that fence post. Cineva a pus-o pe coama gardului. And if we're living life right, it's only because Jesus has put us there. Domnul Isus Hristos ne-a așezat acolo unde suntem. Someone asked you, which type of person in this passage are you? Ne punem întrebarea, în care categorie ne încadrăm? Maybe you're more like the blind man and you're struggling. Poate ca cel orb și ne luptăm cu anumite situații în viață. Maybe you're like Zacchaeus and you're very successful. Poate ca Zacheu, foarte un om de succes, un om bogat. Or maybe you're like the self-righteous who complain and look down on others. Sau poate ne încadrăm în categoria celor cu neprihănirea lor înșiși, care cârtesc și critică pe alții. Yeah. Honestly, at times I can identify with all three. Ne putem identifica cu toate trei. I can identify with those who struggle. Eu mă identific cu cei care luptă, care au probleme. We all have struggles in our lives, and I have my struggles too. Toți avem probleme și eu am și eu problemele mele în viața mea. Maybe you're struggling right now. Poate ești în luptă, poate ești în frământare acum. You can cry out to Jesus and know He cares for you and He is there for you. Strigă la Domnul Isus Hristos și El poate de grijă și El preia problema.
And if you don't know Jesus, you can cry out to Him and He will help you. Chiar dacă nu-L vezi, strigă către El și El va veni în ajutor. I can also identify with those who are successful. Mă pot identifica și cu cei care au succes. But we know that no matter what success we have, those things do not satisfy us. Dar oricât succes, oricâți bani am avea, acelea nu satisfac. That only Jesus satisfies our lives. Numai Domnul Isus satisface viața noastră. So if you are successful, keep your eyes upon Jesus and not on the things of this world. Dacă ești un om de succes, păstrează-ți privirea asupra Domnului Isus Hristos și asupra lucrurilor de pe acest pământ. And if you don't know Jesus, it doesn't matter how successful you are. Și dacă nu cunoști pe Domnul Isus, nu contează cât de mare succes ai. There's something missing in your life. Ceva lipsește în viața dumitare. Jesus can fill that void and give you peace. Domnul Isus poate umple acel gol și da pacea sa. And there's times where I can identify as the self-righteous. Câteodată mă privesc pe mine ca având propria neprihănire, da? That there's times when we can have pride in our hearts and look down on those who don't know Jesus. Avem o anumită, hai să spunem, Dumnezeu spune, mândrie și privim la cei pierduți. It's much easier for us to point out the sins of others than to look at the sins in our own E heart. mai ușor să numim, să arătăm spre păcatele altora decât înspre ale noastre înșine. We need to pray for humility and realize and remember the grace of God. Trebuie să ne rugăm pentru smerenie și pentru harul lui Dumnezeu care ne-a fost arătat. And if you are self-righteous and don't know Jesus, you're in a very dangerous place. Dacă cel, nu știu dacă e cineva aici, dar cel care are neprihănirea lui însuși e în cea mai, și nu cunoaște pe Domnul Iisus, e în cea mai rea poziție posibilă. You cannot save yourself. Nu te poți salva singur. No one is good enough. Nimeni nu este suficient de bun. No one can do enough good things. Nimeni nu poate face destul bine. We're only saved by what Jesus has done for us and who He is. Suntem salvați prin ceea ce a făcut Domnul Iisus și prin ceea ce este Domnul Iisus. Amin. But this passage is also a reminder of our need to tell others about Jesus. Pasajele acestea ne aduc aminte că trebuie să spunem altora despre Domnul Iisus Hristos. Because we all know people in our lives who are like the blind man who struggles. Știm oameni din jurul nostru, rude, prieteni, care sunt ca celor. We all know people who are very successful, but they need Jesus. Noi știm de asemenea oameni de succes, dar care de asemenea au nevoie să audă despre Isus. We know people who are self-righteous and look down on others, but they need Jesus. Noi știm oameni care au neprihănirea lor înșiși, dar care în același timp au nevoie de Hristos. Just remember the key verse here in this whole passage. Versetul cheie în acest pasaj. In chapter 19 and verse 2. 19 cu 10. Pentru că Fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. We are saved because Jesus has sought us and He has changed our lives. Suntem mântuiți pentru că Domnul Iisus a murit pe cruce și a schimbat după aceea viața noastră. And we need to point others to Jesus so He can save them. Noi trebuie să arătăm, să indicăm altora înspre Hristos ca să fie și ei mântuiți. Let's pray. Ne rugăm.